Astăzi vreau să vă prezint un caz interesant cu durere și instabilitate la nivelul genunchiului. Dacă vrei să vezi ce a cauzat acest lucru, rămâi cu mine până la final. Mă numesc Andrei Zală, sunt fizioterapeut în cadrul Clinicii Medicale Dr. Zală din Moinești. Din testingul funcțional am constatat că musculatura din fața anterioară a coapsei, adică quadricepsul, este slab în totalitate, atât vastul intern cât și vastul lateral, dar bineînțeles am constatat că și gracilisul, dar și mușchiul sartorius, sunt slabi în totalitate. Dar aici vine partea interesantă. Problema nu este una mecanică, nu este de la nivelul mușchiului, ci este una de la nivelul retinacului medial al genunchiului. Probabil aici vom găsi un receptor sau un mecanoreceptor de tip Golgi sau Pacini în hipersemnal care va inhiba toți acești mușchi pe care i-am testat mai devreme. Dacă scădem semnalul printr-un antistim la nivelul acestui retinacol, toți mușchii, vor deveni puternici. Asta înseamnă că indiferent cât de multe exerciții vom face ca să întărim acești mușchi, ei vor rămâne în continuare slăbiți sau hipotoni. Ce avem de făcut în continuare este să găsim cu exactitate receptorul sau mecanoreceptorul care inhibă acești mușchi și să-i reducem semnalul cu ajutorul tehnicilor de neurologie aplicată sau PDTR. După tratament, mușchii vor reveni la normal. Asta este diferența între a lucra un mușchi și a găsi cu exactitate cauza.